Maxim Brăila are 18 ani și a fost printre primii care a primit listele de subscripții de la Consiliul Municipal de Circumscripție. Semnăturile în sprijinul candidatului sale le adună de la colegi și profesori și nu vrea doar să participe, dar și să câștige aceste alegeri. Deci, cum după cred că ați aflat, eu intenționez să candidez la funcția de consilier municipal în Consiliul Municipal. Și am nevoie, cred că, de susținerea dumneavoastră. Îmi inspiră încredere, este încrezut în ceea ce faci și o faci cu plăcere. Maxim își dezvoltă programul electoral întrebându-i pe cei cărora le cere susținerea ce ar vrea ei să se schimbe în Chișinău. Iar sloganul și l-a ales deja: adevăr pentru cetățeni. Eu, în primul rând, îmi propun asigurarea transparenței banilor publici. Unde se duc banii, de exemplu, de la șoferi, conducătorii auto. Drumurile nu sunt făcute nici până astăzi. Pun un pic de smoală acolo, nu știu ce, numai prima ploaie și gata, drumurile stricate. Părinții se opun intrării lui Maxim în campanie, asta pentru că în iunie încep examenele de absolvire, iar după ele și admiterea la facultate. Maxim vrea să devină avocat la fel ca și Alexandru Tănase, însă ca om politic are un alt exemplu. Ca imaginea unui lider politic, deci Vladimir Putin. Doar imagine, nimic mai mult. La postul de consilier local poate candida orice cetățean care a împlinit vârsta majoratului. În Chișinău, un independent are nevoie de cel puțin 250 de semnături pentru a putea fi înregistrat în cursa electorală. Până în prezent, Consiliul Municipal de Circumscripție a eliberat listele de subscripție pentru 12 candidați pentru funcția de consilieri independenți și 4 pretendenți la postul de primar general. Ei au nevoie de semnăturile a minimum 10.000 de locuitori ai municipiului Chișinău.